Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. În acest videoclip vreau să vă arăt o floare extraordinar de frumoasă, dar cel mai important lucru este că mi-aș dori de la dumneavoastră, dacă știți, bineînțeles, să-mi spuneți printr-un simplu mesaj, să-mi scrieți dumneavoastră cum se numește această plantă. Pentru că eu, din nefericire, pot să vă spun că nu știu denumirea ei. Multe persoane mai îmi spuneau unele denumiri, unele numele acestei, practic numele acestei flori, dar totuși nu sunt convinsă ce nume are această plantă. Vreau să vi-o arăt, să știți că dacă vreți să aveți această plantă și aveți de la cine să luați un simplu lăstărel, cum sunt, ia uitați cum sunt aceștia de aici, cât ar fi el de micuț, nu trebuie să fie foarte mare, îl puneți, îl așezați în apă și să știți că face foarte, foarte repede, mustăți, rădăcini, de fapt. O plantați și priviți cât este de frumoasă această plantă. Trebuie să vă spun că nu este absolut deloc pretențioasă, rezistă și la semi-umbră, cum se zice despre plantele acestea care rezistă la umbră, dar eu totuși nu cred în acest lucru, adică ele numai că nu mor, dar nu arată la fel de bine ca toate florile care le oferim totuși lumina de care au ele practic nevoie. O vedeți cât este de decorativă și ce culori au frunzele acestei plante. Practic sunt undeva la 3 culori pentru că este un alb mai puternic, puțin spre galben și verdele acesta intens. Poate că pe cameră nu se vede foarte bine, dar trebuie să vă spun că este extraordinar de frumoasă această plantă. Și pentru aceasta am făcut eu acest episod din ideea de a putea, dacă se poate de fapt, să mă ajutați cu denumirea acestei plante, practic plantele, denumirea ei adevărată aș vrea să o găsesc, pentru că niciodată nu am fost clară ce nume are această plantă. Acesta a fost videoul meu pentru dumneavoastră de această dată. Dacă mai doriți videouri de acest gen despre plante, vă puteți abona pentru a putea urmări toate episoadele mele. Iar eu, ca de obicei, vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă spun la revedere cu multă sănătate!